Bună și bun venit într-un nou vlog pe Magda Journaling și Paște fericit, să aveți sărbători cât mai liniștite. Astăzi o să încep în sfârșit jurnalul acela cu grădina secretă, că v-am înnebunit cu el. O să fac coperta, de fapt coperțile aș vrea la ambele jurnale, inclusiv coperta care să țină și jurnalul și ierbarul acela, de fapt e un jurnal și ierbarul. Și ce mai vreau să fac astăzi ar fi decorațiuni cu globurile acelea pe care mi le-a trimis Andreea de la Vintage French Inspirations, să văd ce pot pune în ele, dar vreau întâi să fac jurnalul, să încep jurnalul, să fac chestiile alea și vreau să vă arăt că am reușit să acopăr toate găurile alea. Aici m-am gândit să-l las așa, ca să arate totuși că e de la pliculețele acelea de ceai. Ce părere aveți? O să pun chestia asta pe site, așa că dacă vă interesează o să fie acolo, cred că mâine, că astăzi nu știu dacă mai am timp. Dar mi-am scos toate nebuniile, inclusiv florile acestea pe care le-am desenat. Nu știu dacă o să pun din ele în jurnal, dar o să vedem. Da, mi-am scos tot, deci casa mea iar e plină, dar vreau să fac chestiile astea ca să mă mai și scap de ele. Așa că să-i dăm bătaie. În caz că nu vă mai aduceți aminte, acesta este începutul jurnalului pe care l-am făcut și care am vrut să fie ca o decorațiune. Și asta se va vedea atunci când pui jurnalul pe dulap. Vei putea folosi chestia asta ca și decorațiune. Dar în spate o să văd ce îi construiesc ca să poată intra jurnalul pe care vreau să-l fac. Și ăsta este writing board-ul care poate fi pus în jurnal atunci când vrei să scrii în jurnal, ca să nu te incomodeze diversele decorațiuni pe care le-ai puse. Mai întâi de toate l-am pe păr îmi pun săracul, care a început să se desprindă pentru că l-am avut pe ușa dulapului ăla de journaling și tot intra între uși, așa că i-a căzut urechiușa. S-a desprins bine de aici și încep să-i se desprindă și piciorușele. Trebuie să-l reparăm. Cred că așa era, nu mai știu cum era. Nu știu dacă trebuie o altă hârtie de... Parcă așa făcusem cu o altă hârtie de copt peste el. Cred că mai degrabă invers era, da. Adică el stătea drept aici și eu puneam hârtia de copt peste. Invers. Așa. Și dăm cu fierul de călcat, dar fără apă. Sper că nu v-am lovit. Prea mare hârtia. Ok, cred că s-a uscat. S-a și luat. Să vedem că dacă nu s-a lipit cum trebuie, lipesc cu lipici de la Andreea. Da, cred că s-a lipit. Uai, frige. Eu zic că s-a lipit. Trebuie să văd unde îl atârn ca să nu se mai prindă între uși. Dar îi arată bine urechiuța. Asta era cea cu problemuța. Eu zic că e ok. Și piciorușele. Acum vedem cât rezistă. Păr pun. Vreau să vă arăt că am făcut unul din legurile acelea micuțe trimise de Andreea.
din biluțele acelea cu flori și așa arată. N-am filmat procesul pentru că l-am făcut într-o seară că mi-a fost rău și vreau să fac ceva și am făcut chestia asta, dar următoarele o să le fac cu voi. Și am chestia aia, cred că mâine când o să vin din parc o să fac chestia aia cu iepuraș de mi-a trimis-o Andreea. Coperta jurnalului vreau să fie asta, pe care și scrie Garden of Secret și aș vrea să în toată dimensiunea asta să intre și jurnalul și acel ierbar, dar mă gândesc dacă nu cumva aș vrea doar marginile astea tăiate. O să desfac chestia asta, că oricum baza asta nu ne trebuie. Și vreau să desfac să iau cutter-ul, sper să nu mă și tai. Ok. Ok. Văd că are și cartonașul ăsta. Deocamdată nu o să-l folosim. Dar aș vrea să rămână doar partea asta. Și oricum una din margini o să dispară. Mă gândesc dacă nu aș vrea să rămână și chestiile astea. Numai că vreau să vină așa jurnalul. Deci asta nu m-ar ajuta la nimic. Așa că o să le scot. Și o să... Aș vrea să dau în partea asta la altă, să dau niște găuri sau să văd cum fac. Ok. Să nu le bag totuși în cafea, zic. Deci așa ar veni. Și ar intra aici. Tot asta. Dar vreau să fie în trepte. Asta să fie cea mai mică, coperta care învelește ambele, și jurnalul și ierbarul. Ierbarul puțin mai mare decât această copertă și jurnalul să fie cât toată chestia asta. Sau poate puțin mai mică pentru că îi voi face și capac și atunci trebuie să intre în acea cutie. Așa că o să iau foarfeca. Ok, și partea asta o să o deschid, deci voi tăia aici. Nu știu dacă nu cumva mi-ar fi mai bine cu cutter sau... Ok, ca să arate cât mai bine, o să încerc să-l tai cu ăsta ca să-l îndrept. Să nu fie cu marginile zdrelite. Sper să și reușesc pentru că este carton. Ok. A mers perfect. Și în partea cealaltă. Nu trebuie mult, numai puțin cât e zdrelitura asta.
Ok. Și acum îl vreau așa sau eu inițial mă gândisem că aș vrea să fie partea asta nu din carton, ci din dantelă. Nu știu deloc cum să zic. Oricum trebuie să mă gândesc la ceva pentru găurile astea. Și pe parte și pe cealaltă. Va trebui să întăresc cartonul dacă e. Eu o să tai și cotorul ăsta și vedem după aia cum mă decid. Dar cred că ar arăta mult mai bine, adică ce viziune am eu. Da, și-a tăiat atât de bine asta. Uneori taie bine, alteori nu. Ok. Și ar rămâne așa. Cred că mai bine fac așa. Înțeleg de ce tot drelește chestia asta. Bine. Perfect. Sunt aliniate perfect. Acum, pentru ierbar, mă gândeam să pun niște cartoane din caietele acestea pe care le am, dar ăsta este mult prea mic. O să mă uit în caietele pe care mi le-a trimis Andreea, că acolo am ceva cartoane mai mari. Andreea mi-a trimis caietele astea și mă gândeam să fac pentru ierbar ceva mai neutru, nu atât de multicolor, mai ales că asta de început va fi peste chestia asta și asta peste încă ceva. Ok, deci ăsta trebuie să se potrivească cât de cât, deși vreau ca la ierbar să fie culori mai neutre, adică mai spre crem. Și am auriu ăsta aici, deci s-ar potrivi. Dacă aș găsi ceva cu auriu, cred că și asta ar merge. Oh! Aș vrea ceva care să și arate că ești așa ca într-o grădină. Ia priviți. Cred că îmi place asta până la urmă. Aș putea să folosesc și asta, pentru că ai putea să strângi și pene sau diverse chestii, dar da, să vedem mai multe. Ok. Ce aș vrea să fiți aici cu mine ca să-mi spuneți ce să aleg. Parcă îmi place și asta. Între asta și care? Asta. Care ziceți să o aleg? Care s-ar potrivi mai bine cu această imagine? Aici e puțin mai acuarelabilă toată treaba. Sincer, aș inclina către chestia asta. Sau e prea mult. Și poate ar fi mai bine asta. Aș vrea să, adică asta să fie punctul central, pentru că atunci când deschizi, când ridici jurnalul din cutie, asta va fi prima imagine care îți va apărea și n-aș vrea ca fundalul să estompeze toată chestia asta. Așa că nu știu ce să zic. Și dacă îl pun aici e cam
prea aglomerat. Nu se mai odihnește privirea nicăieri. Ia să vedem și cu asta. Cred că îmi place asta până la urmă. Ok, o să o aleg pe asta. Să-mi spuneți în comentarii dacă era alegerea voastră. Dar o să o aleg pe asta și următoarea, care următorul carton pe care îl voi alege va fi pentru jurnal, practic. Și acum vedem ce am. Nu știu dacă pentru jurnal se va potrivi. Asta ar merge. Și cred că ar merge și cu asta. Dar mai căutăm. Le las aici într-o margine. Of, am prea multe pe masă. Ok. N-aș vrea să fac... Vroiam jurnalul să fie așa. Acum, gândindu-mă, oare n-ar fi mai bine cu hârtie din asta? Da, nu îmi place nimic de aici. Ok, vedem aici ce avem. Oh. Stați să le întoarcem, că opa, poate îmi dărâm și cafea. N-ar fi indicat. Asta cu banane. Parcă nu. Asta îmi place. Dar oare n-ar fi fost frumoasă asta pentru ierbar? Să vină așa. Haideți să vedem. Că poate facem o schimbare de strategie. O să o rup și pe asta. Să vedem. Și parcă îmi place și asta. Că nu mi se pare foarte obositoare la ochi. Aș vrea ceva cu mov mai mult. Sau cu, nu știu, cu mov albastru. Nu. Cred că îmi place asta. Pentru că are același tipar de acuarelă. Și acum între astea două, aia nu o să o pun, între astea două vedem care merge cel mai bine. Ori asta, ori asta. Deci vedem care merge cel mai bine. Astea trei. Nu știu ce să zic. Sau astea trei.
Cred că îmi place mai mult cum se duce încolo. E o relaxare mai mare dacă privim așa culorile astea închise decât ăsta. Așa că ăsta o să-l iau deoparte. Și o să folosesc astea două. Că toate trei sunt cam în același vibe. Ca să mă descelbăluiesc pe aici. Pentru că este destul de subțire cartonul ăsta, vreau un carton mai tare. Și din caietul Andrei am găsit cartonul ăsta care are și glitter, așa că pe partea de interior voi folosi această imagine și cred că va arăta bine. Și la celelalte, pentru celelalte cartoane, pentru că sunt mult mai groase, o să folosesc din hârtiile astea pe care le-am luat de la Pepco. Nu are nicio direcție, așa că o să măsor să vedem. Mă tot duc la rândunele că l-aud pe chirăici țipând pe acolo. Nu știu ce se întâmplă. Sper să n-aibă parte de alte evenimente neplăcute. Ok. Vreau să fac repede chestia asta, nu vreau să stau foarte mult. Pentru că vreau să fac și decorațiunile alea. Și nici la alea nu vreau să stau foarte mult, așa că da. V-ați prins. Deci ar veni, bineînțeles că cred că am tăiat mai mult. Dar nu contează. Ok. Și acum, întrebarea este, vreau să pun danteluța aceea înainte de a pune chestia asta sau după. Că aș putea să pun după ce pun dantela. Și am perdeluța asta și am hotărât că vreau să tai din ea, pentru că danteluțele pe care le am sunt mult mai mici decât ceea ce vreau eu să fac. Și ăsta, practic, aș vrea să fie o copertă care să cuprindă ambele jurnale. Jurnalul o să-l fac de 2 semnături, fiecare cu câte 6 pagini, 6 foi. Deci ar fi 12 foi. Așa că o să vină ceva. Deci cam atât cred că l-aș vrea. Ok. Și ar fi de aici de sus, din partea asta. Da. Ok. O să tai acum. Să vedem, l-am făcut cum trebuie sau nu. Sau nu. Pun astea aici. Acum mă gândesc la o altă chestie, că dacă aș vrea să las chestiile astea în sus și să agăț cearmuri de ele, sau aș putea să pun așa la jumătate.
Cred că așa și fac. Ok. O să caut chestia aia, că nu mai găsesc. Chestia cu care se întinde lipiciu. Ok, am găsit-o pe asta, nu mai găsesc pe cea de la Andreea, deși am folosit-o astăzi. Dar da. O să pun din lipiciu ăsta. Și o să am grijă să dau până pe margine, pentru că trebuie să ajungă danteluța aia să stea până pe margine. Pare rău că folosesc atât de multe pauze, dar trebuie să și gândesc. Ok. Și o să lipesc asta așa. Trebuie întins ca să fie uniform lipici peste tot, să nu fie o parte să aibă și alta să nu aibă. Mai ales când se folosesc materiale, trebuie întins lipiciul foarte bine. Ok. Avem grijă să fie drept și la aceeași distanță. Bun. Bineînțeles că eu am zis să fie drept și nu a fost drept. Nu știu ce s-a întâmplat aici. Perfect. Iar acum o să pun din nou lipici pe toată porțiunea și o să lipesc cartonul ăsta la alt. Inclusiv o să pun lipici peste acest material, dar ăsta lipește aproape instantaneu. Nu știu dacă orice craft glue care e ar lipi, dar ăsta e super. Lipiciul ăsta. O să întind cu chestia asta, chiar dacă pe carton nu contează oricum, că ăsta cartonul absorbe, dar totuși să fie uniform peste tot lipici, inclusiv pe margine, ca să nu se dezlipească. Și o să întind cu bone folderul ăsta. Aveam chestia aia cu care întindeam de la prăjituri, dar cred că e în portofelul ăla pe care îl iau cu mine la Pitești și nu-l mai scot de acolo. Ok. Și așa arată. O să tai excesul de hârtie. Așa că important e să fie aici sus și în marginea asta. Ok. Și repetăm procesul și aici. Pentru că vreau ca acest jurnal să fie și un jurnal care să conțină chestii făcute de mine. Am câteva flori aici, cred că am mai multe în cealaltă. Da. Am în cutiile astea două niște flori. Și va trebui să mai fac din astea, pentru că am folosit destul de multe în lucrările acelea. Și mă gândesc ca pe lângă Garden of Secret aici și pe lângă florile astea să adaug câteva flori din astea
eventual și pe linia asta, ca să acopere chestia asta de aici. Și le-aș adăuga cu spumă din asta, că am destul de multă. Întâi o să aranjez florile și apoi o să văd ce îmi place. Astea sunt prea mari. Am chestia asta cu mov. Dar aș vrea totuși să iasă puțin în evidență că e altceva decât această pungă de cadou și atunci aș putea să mai adaug flori așa. Cred că o să o adaug pe asta. Da. Mă bucur că am hotărât să pun florile pentru că așa nu e nici foarte proeminentă toată chestia asta și aveți și ceva făcut de mine. Și aici voi pune chestia asta. Cred că le voi pune pe amândouă astea. Ok. Acum trebuie să mai tai din asta. Ceea ce nu-mi place la spuma asta e că foarte greu se mai dezipește de pe foarfecă. Dar asta este. Vreau să fie cât de măcar puțin ridicate față de desenele astea, pentru că le puteam lipi așa, dar nu. Parcă arată mult mai bine. Ca un fel de 3D. Și așa îți dă și impresia că intri în grădină. Nu? Așa zic eu. Cel puțin. Că e așa ca un 3D. De fapt e un 3D. Dar te duce și cu gândul de a intra într-o grădină. Au venit păsărelele acasă. E toată lumea în cuib. Chirăici a supervizat că totul este ok. Așa că dacă vreți să vedeți viața lăstunașilor mei, pe canalul Magda Nicolaescu aveți ce postez eu cu lăstunii și ce pățesc eu cu lăstunii. Dar, da. Mă bucur mult că am început să fac jurnalul ăsta. Am tot zis că îl fac și întotdeauna apărea ceva care nu m-a lăsat să fac. Acum aș mai vrea să pun ceva și aici, dar poate din asta sau o frunză cu o floricică. Nu știu ce am aici de la lipiciul ăsta. Cu o floricică din asta albastră sau puțin mai mare, eventual jumătate. Nu. Am și asta, dar nu vreau. Trebuie să mai fac din astea, că arată bine floricelele astea. Dacă vreți să aveți lucrări cu floricelele astea tăiate
și toate aranjate într-o lucrare așa. Puteți merge pe site și am și discount la aceste lucrări de 30%, așa că puteți merge acolo și vedeți ce lucrări sunt. Sau aș vrea și alte culori, dar nu mai am. Mai începusem să desenez, dar pur și simplu nu am mai avut când. Mai am chestia asta mov, dar e prea mult mov într-o parte. Aici ar aș mai avea nevoie de ceva. Parcă tot albastru. Aș schimba albastru. Ia. E prea mare. Să pun două așa. Și aici aș mai avea nevoie de o frunză, cred. Ok, aici m-am hotărât că pun așa, deci o să prind un din ăsta întreg. Așa arată, nu știu dacă să pun și pe spate. Nu știu deloc ce să zic. Pe spate nu se vede atât de proeminent linia asta. Pentru că mă gândesc că asta era fața și asta era spatele. Dar aș putea să pun câteva din astea micuțe. Ca să fie așa o coeziune. Și vreau să pun floricele din astea și pe parcursul, adică în jurnalul acela. În jurnal. Măcar una, două. Eventual o să mai desenez câteva și o să le pun în jurnal. Ok, și câte o frunzuliță din asta. Așa arată coperta care va fi deasupra celor două, și jurnal și ierbar, și o să prind toată chestia. Stați că am și găsit, ori mă gândeam să prind cu chestia asta, pentru că are așa de toate și e și ca un fel de sârmuliță pe deasupra, deci practic poți închide cu lăcățel sau eu știu. Cred că cu asta voi și închide pe deasupra și nu va influența cu nimic. De fapt va veni așa.
Nu va influența cu nimic aceste flori, pentru că vine pe deasupra toată treaba. Ok. Acum o să strâng florile acestea, că nu voi mai folosi până nu voi pune în jurnal, și voi trece la coperta pentru ierbar și eventual voi face și hârtiile care vor intra în ierbar. Ca să fie o coeziune între cele și între decorațiunea aceea care se vede punga din ea și toate celelalte ierbare, toate celelalte coperți și jurnale, o să folosesc cotorul de la punga asta în care am făcut decorațiunea și pe spate se poate vedea păsărica asta și florile se pot vedea. Așa că asta va fi cotorul acelui ierbar, pentru că vreau să fie drept. Adică să nu fie cu dantelă ca să poată fi flexibil. Trebuie să fie cât mai drept ca să poată fi presat. Nu știu dacă are sens ce zic, dar pentru mine are. Acum o să văd cam cât vreau să fie de mare acest jurnal. Asta este destul de mare, dar vreau să văd dacă nu cumva intră. Oh, perfect. Pot să tai și chestia asta și aici. Și o să-l las așa, să îl mai tai odată drept, dar este puțin mai mare decât această copertă. Perfect. Ok, am mărit ca să puteți vedea mai bine ce fac. Am chestia asta de la Andreea, care e cu lipici cu vârf, este o sticluță cu vârf din asta subțire. Wow! Sincer, chiar face diferența. O să las să se usuce, până atunci o să tai din hârtiile astea. Adică o să aleg ce hârtii voi folosi pentru ierbar. Pentru că am foarte multe din astea, o să folosesc una din asta mare. Și cred că e numai bună.
O să o pun dintr-o parte în alta. Deci nu o să se piardă foarte mult. O să vedem cât tai. Înainte să lipesc această hârtie peste cartonul acesta, vreau să-i găsim o închidere și anume mă gândesc că ar trebui să aibă o legătură, ceva care să lege toate chestiile astea ce adunăm. Așa că o să iau cutia cu danteluțe și vedem ce găsim în ea. Am dantela asta și cred că ar merge bine cu ideea de ierbar și de flori, dar mă gândeam la ceva mai, nu știu, mă gândeam că oricum îl luăm cu noi afară și atunci ar trebui ceva care să fie mai rezistent, nu știu dacă chestia asta rezistă, așa că nu știu exact ce mai am. Am asta de la Andreea. Dar vreau ceva mai puternic. Ceva în genul ăsta mai gros. Și nu am decât chestiile astea. Astea de la magazinul chinezesc. Hai să vedem cum arată. Și astea sunt cu flori. Deci, cred că asta este mult prea finuță pentru un ierbar. Asta ziceam. Așa că da, o să folosesc chestia asta. O să aranjez toate astea și... și da. Ăsta aș putea să-l folosesc la jurnal. Pentru că jurnalul îl ținem înăuntru, adică nu îl iei cu tine în grădină, decât dacă vrei să scrii. Nu va fi foarte afectat, nu trebuie nici strâns foarte tare. Da, exact asta voi face, voi păstra și asta afară, iar ăsta îl voi folosi la ierbar, pentru că trebuie strâns foarte bine acest ierbar. Și să văd cam cât să las. Ca să facem cât de cât un nod cu fund așa. Cam atât. Am folosit farfeca asta de material și pentru hârtie și pentru de toate, deși croitorii nu folosesc niciodată farfecile cu care taie materialul la tăiatul hârtiei sau alte tăieturi. Ok. Asta o să o pun înapoi. Și o să lipesc, deși aș fi putut să folosesc și chestiile astea. Chestiile astea, da, nu, pentru că au nebunile astea ca șiretul. O să le păstrez pentru altceva. Acum o să încerc să apreciez jumătatea și o să pun lipici. Oh. Ok, acum și în partea cealaltă. Să vină cam una în continuare a celeilalte. Sper că e drept. Unde e rigla?
Ok. Vreau ca acest jurnal să fie așa ca o lucrare de artă pentru voi, să vă și inspire, de ce nu? Ok. Acum o să dau cu lipici peste tot și o să punem hârtia. Și am făcut și coperta pentru acest ierbar. Și mai am coperta pentru jurnal. Să vedem acolo ce idei ne mai vin. Nu putem fără șervețele umede, pentru că murdărim peste tot aici. Și trebuie să fie proiectul curat. Vreau să întind cât mai bine lipiciul ăsta, ca să fie foarte bine întins. Ok. Și așa arată pe spate. Trebuie lăsat să se usuce. Pentru că trebuie să îi facem cotorul ăsta. Am luat rigla și o să îndoi. Destul de complicat acum. Că aș vrea să îndoi după linia asta. Sper să nu se dezlipească. Dacă aveam tablă din aia de îndoit, dar nu am. Așa că facem cu ce avem. Ok. Și am chestia asta. O să apăs de câteva ori. Ok. Să vedem dacă se îndoaie. Cred că trebuia să mai las să se usuce. Da, o să-l mai las să se usuce și ne apucăm de cealaltă copertă. Cealaltă copertă va fi puțin mai mare de... Trebuie să se încadreze în... Adică să fie puțin mai mică decât asta. Unde am creionul? Aici. Deci ar fi undeva... Da, cred că este ok. Este ok. Adică cât e aici, o să încerc să fie și în partea elaltă. Și o luăm pe măsurători, ca să fim siguri că nu dăm greș. Și anume, aici avem stați să vedem. Că asta este până unde vine coperta ierbarului și întorc ca să pot să văd mai bine. Și am avea 1 centimetru și cam 5, 1,5. Tot atât ar trebui să avem și aici. 1, stați că nu văd. Ok, deci 1,5 aici. Da. 1,5 sus, 1,5 jos. Și va trebui să fie puțin mai lungă decât chestia asta. Dar nu cu mult.
în mod normal. Ok. Deci ar trebui cam, zic că ar fi pe aici. Ok. O să tai acum hârtia cu cutterul, că am descoperit că merge mult mai ușor cu cutterul. Stați că iar nu mai îmi găsesc rigla. Ba da, am găsit-o. Vă zic că pierd toate alea. Acest carton, sincer, nu aș vrea să îl las așa, pentru că dacă îi pun aici cotorul, o să ia din lățime și va fi mai mic decât ierbarul și nu vreau asta. Dar mă gândesc că l-aș tăia pe jumătate și aș pune tot un cotor din asta de dantelă sau de la perdeluță, nu atât de mare, dar mai micuț. Și aș coase eventual, aș pune și material totuși. Un material cu dantelă. Pentru că tot am foarte multe materiale. Da, o să tai întâi în jumătate. Ok, are 32. Și ar trebui să fie la jumătate 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Deci aici, odată și aici, pe dunga asta. Perfect. Să fie totul drept. Materialul ăsta este super. Că vezi exact cum tai. Ok. Îmi scot materialele pe care le am, să văd ce pun aici, pentru că aș vrea să fie totuși material. Și un material mai gros. M-am gândit că la cotor, pentru cotor sau mă gândeam să folosesc ăsta pentru că s-ar potrivi și cu toată ideea asta de grădină secretă cu un zid acoperit de flori și ar merge cam cu toate culorile. Sau mi-am dat seama că puteam să fac la toate cu material, sau aș putea să merg cu ăsta. Dar ăsta mi se pare mult, este foarte, nu știu ce are aici, este foarte subțire, un fel de viscoză și nu ar avea atâta grosime cât are ăsta. Aș mai avea acest material. Ce ziceți? Nu știu deloc ce să zic, ce să zic. O să-l folosesc pe asta pentru că mi se pare că e contrastul mai mare și scoate mai mult în evidență toate cele trei coperți. Așa că o să îl folosesc pe ăsta și o să tai din el. Haideți să vedem. Așa ar fi mai frumos sau
sau așa. Parcă îmi place mai mult cu iedera asta, nu? Hai să-l și întoarcem, că de fapt e inversie. Da. Deci așa. Sau așa. Parcă e mai frumos cu iedera. Așa că o să tai aș vrea porțiunea asta să se vadă. Deci chestia asta de aici. Cam atât o să fie jurnalul. Sau poate chiar mai micuț. Eventual așa. Da. Astea le dăm la o parte. Și mai avem apoi, da, trebuie să lipesc chestia asta. Acum, din materialul ăsta, tot așa, o să măsor și o să tai exact cât este dimensiunea totală a jurnalului și o să pun pe tot interiorul. Am reușit să îndoi coperta aceasta de la ierbar, dar aș vrea să îl mai decorez puțin și vreau să pun totuși puțină dantelă, nu foarte multă. Asta cred că ar merge, cât să fie așa ca o decorațiune și pe parte și pe cealaltă. Și mai avem undeva chestia asta cu flori. Nu știu dacă o vreau pe aia sau... Aș vrea ceva care să nu fie atât de finuț. Parcă îmi place asta. Problema e că e mult prea mică. Aș putea să o pun așa. Cred că așa o să fac. O să tai chestiile astea. Și o să o pun aici. O să o lipesc pe margine, să fie puțin mai decorat, pentru că mi se pare mult prea simpluț. Ceea ce mai vreau să pun este o etichetă, ceva. Oricum,
Hârtiile o să le pun în altă zi, nu cred că mâine. Mâine o să pictez, pentru că vreau să fac astăzi, dar din păcate Paște și așa ceva s-a întâmplat, așa că, da, din păcate nu o să mai fac la el decât poate marți, dacă mă trezesc mai devreme, ceea ce sper să se întâmple. O să pun această danteluță și încă un lucru, am uitat să pun la asta. Trebuia să pun înainte să pun partea asta din interior, trebuia să pun dantela asta și am uitat. Așa că o să o pun peste și o să leg pur și simplu jurnalul cu ea. O să tai o dimensiune să văd cât este ca să acopere tot jurnalul și vedem, dar asta cred că o să fac la final. Pentru că să știu după ce pun semnăturile cam cât de mare va fi toată această dantelă de tăiat. Trebuie oricum să las să se usuce ca să pot să decupez, să tai hârtia aia, materialul, doamne, nu mai știu ce vorbesc. Ok. Decât etichetă, că poate ce-mi place mie nu place oricui. Am aici niște chestii. Nu, banii. Dar am mini felicitări așa. Nu astea. Nu. Parcă îmi place mini felicitarea asta. Miau. Nu. Nu. Am zis eu că am niște chestii pentru făcut florile, cum mi-a trimis Andreea. Aș putea să pun și chestia asta. Astea sunt niște cărți din alea de se pun la petreceri. Și sunt așa cu elefanțel. Și aș putea să o lipesc ceva de genul. Și să scriu înăuntru. Pot să scriu și înăuntru și afară. Ok, o opțiune. O altă opțiune, mai am pe aici ceva, nu? Sau am aceste sticky notes. Și poate mă gândeam să pun una din ele. Pentru că toate sunt cu chestii așa florale. Sau asta. Sau mai am chestia asta, care e plină cu lipici. Vreau să văd cum arată întâi. Felicitarea asta. Un verde diferit, nu știu dacă îmi place. Chestia asta mi se pare mult prea mare. Haideți să încercăm cu diverse sticky notes din astea. Oare așa? Sau e prea mult verde pe verde? Haideți să încercăm și cu albul ăsta. Să vedem asta cum este. Cred că ar merge asta așa, nu? Sau să-l punem aici jos. Ori aici sus, ori aici jos.
Sau, deci asta e o opțiune, sau mai am tagul ăsta cu tigri, dar poate nu tuturor le plac tigri, deși chestia asta dă un vibe de grădină secretă. Ce părere avem? Da, o să pun chestia aia, pentru că e ierbar totuși, mă gândesc. Și ăla arată că sunt plântuțe. Acum să pun așa. Sau așa. Aș pune așa, dar înainte am chestiile astea de la Andreea. Și anume, stați că pe invers, aceste ștampiluțe și o să iau chestiile astea cu verde. Și o să, cred că asta m-a închis. O să-i dau pe margine ca să iasă puțin în evidență. Ok. Și atunci iese mai bine în evidență. O să lipesc cu lipici normal. Că e așa mai neutru, m-am gândit că dacă vreți să vă personalizați ori ierbarul, ori acest jurnal, puteți să o faceți. Să nu îmi pun eu toată amprenta pe el. Ok. Și așa arată ierbarul. Nu o să-i mai fac absolut nimic până nu îi pun hârtiile în el. Ziceam că în seara asta pun și hârtiile, fac și decorațiuni, dar nu peste putințe. Ok. Așa va rămâne și se va lega aici. Este cam prea gros chestia asta. Dar până la urmă e ok. Ok. Am făcut unul și acum o să tai asta, materialul. Și vedem ce mai facem la copertă. Eventual tot așa aș vrea să îi pun niște dantelă pe aici. Și în rest nu o să-i mai fac mare lucru, pentru că o să decorăm când voi decora paginile. Ok, nu o să-i mai fac absolut nimic. Am făcut deocamdată și o să las așa. O să las să se usuce foarte bine. Vai, ce pe materialul ăsta al meu. Dar așa arată. Și pe o parte și pe alta. O să las să se usuce foarte bine materialul ăsta înăuntru. Și întâi vreau să cos semnăturile, cele două. Așa că de-abia apoi o să adaug dantelă, pentru că vreau să văd cam cum sunt cele două semnături și apoi voi vedea cum voi mai ce voi mai pune peste. Însă aici aș fi vrut să mai adaug ceva, dar o să văd. Eventual o să fac ceva pe deasupra când voi face efemera pentru jurnal. Da, însă îmi place tare mult cum a ieșit. Nu mă așteptam să iasă așa bine. Sincer, nu prea aveam așa mari așteptări, dar îmi place mult cum a ieșit. Voi ce părere aveți? Care din astea trei vă plac? Și dacă ați avea alte idei, ce să mai pun sau ce să mai fac la ele. Sincer, îmi place chestia asta cum a ieșit și practic sper să încapă în ea. Da. O să încapă și dacă sunt mai mari mai mari jurnalele. Da,
Îmi place tare mult cum au ieșit chestiile astea. Acum o să închei aici acest video și cu cele 3 jurnale. Practic acesta este ierbarul, dar cele 3 coperți arată așa și noi ne vedem într-un clip următor și data viitoare o să fac paginile care vin în atât în ierbar cât și în acest jurnal. Eu le-am scoase, peste tot sunt, dar da, o să le aranjez ca să le avem pentru data viitoare. Pe data viitoare.